Lăsați aici spațiu pentru... Bună ziua! Iată aici la Bârsănești astăzi un eveniment istoric, unic pentru viața localității dumneavoastră, dezvelirea și sfințirea monumentului eroilor din comuna dumneavoastră. Vom desfășura un ceremonial militar dedicat acestui eveniment. Vreau să mă prezint, sunt colegul în rezervă Timofte Paul Vădărean, președintele Asociației Naționale Cultul Eroilor, care am plăcerea să monitorizez acest unic și minunat eveniment din viața localității dumneavoastră. Și a anunțat prezența prefectul județului Bacău, reprezentanți din partea Guvernului României, din partea Parlamentului României, a Consiliului Județean, comandanți de unități militare, din garnizoana Bacău și din Ministerul Afacerilor Interne, de la gruparea mobilă deja, de la Inspectoratul Județean deja, din Bacău. Te chemați, da? Păi nu vine în partea stângă aici? Da, o să-i aici, în cealaltă parte va fi? Da, e bine. Gata? Da? Marșul de întâmpinare. Prefectul județului Bacău, însoțit de comandantul garnizoanei, vor trece în revistă garda de onoare, vor saluta drapelul de luptă al unității și vor lua locul formație. Se intonează imnul de stat al țării noastre. Garde, drept!
Invit la microfon pe primarul localității dumneavoastră pentru a deschide acest moment unic din viața localității dumneavoastră de astăzi. Domnule primar, vă rog. Stimați invitați, dragi cetățeni ai Comunei Bârsănești, onorată asistență, astăzi, cu ocazia dezvelirii și simțirii Monumentului Eroilor din Bârsănești, vreau să vă mulțumesc pentru că ne-ați onorat invitația de a fi alături de noi la această importantă manifestare de comemorare a eroilor noștri, care în urmă cu 100 de ani au luptat cu vitejie și au vărsat sângele pe aceste meleaguri pentru că noi astăzi să ne bucurăm de ceea ce ne oferă România. Acest eveniment este unic pentru comunitatea noastră, de aceea v-am invitat să-i comemorăm cum se cuvine, să ne omagem eroii Comunei Bârsănești, cinste eroilor noștri. Vă mulțumesc! Înainte de a da cuvântul preacucernicilor părinți pentru a sfinți monumentul, vă rog să-mi permiteți să anunț că au avut plăcerea să vină astăzi aici invitații pe care i-a făcut domnul primar localității noastre din Parlamentul României, din Guvernul României, din Parlamentul României, doamna Teodora Șurcan, din partea Guvernului, domnul ministru secretar de stat Geo Popa, prefectul județului Bacău, doamna Maricica Lumița Coșa, din partea garnizoanei Bacău, locțuitorul garnizoanei, domnul comandor Virgil Iftode, iar din partea Consiliului Județean Bacău, domnul vicepreședinte Marius Gheorghiță Gabriel. Preacucernici părinți, sfinția voastră, părinte protopop Bârgăoanu, vă rog să oficiați slujba de dezvelire și sfințire a monumentului eroilor din comuna Bârsănești. Binecuvântat este Dumnezeu nostru, întotdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate vechile, și ceea ce este de folos tuturor ne dăruie, unul ziditorule, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, că spre Tine nădejdea și-au pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Tine zi și lima de avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care ne l-ai născut născătoare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Omenește, Doamne, sufletele robilor Tăi, odihnește, Doamne, sufletele robilor Tăi. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm, Te auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Că ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, fericiților într-o adormire eroi, ostași și luptători rămân din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei noastre și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala ce de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește!
miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertare păcatelor lor, de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, să cerem. Dă, Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul, care călca moartea și pe diavol l-ai surpat, și ai dăruit viață lui tale însuți, Doamne, și sufletele fericiților într-o adormire, eroi, ostași și luptători români din toate timpurile, și din toate locurile care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și dignitatea poporului român, odihnește-ne în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-le lor. Dumnezeu să ierte. Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, Tăi Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciunea Ta cea de negrăit ai zidit pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea Ta, l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească spre măreția și strălucirea slavei și a împărăției Tale. Dar El, călcând cuvântul poruncii Tale și nepăzând chipul Tău de care era învrednicit, pentru ca răutatea să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni ca un Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestecului și împreunării acesteia și aceste negrăite legătura Ta, prin vrerea Ta cea dumnezeiască, să se desfacă și să se risipească, pentru ca sufletul să meargă acolo de unde și-a luat ființă până la obșteasca înviere, iar trupul se desfacă în cele din care a fost alcătuit. Ție ne rugăm, Părintele fără de început și unii a născut Fiului Tău și prea Sfântului de o ființă și de viață Făcătorului Tău Duh, să nu îngădui ca făptura Ta să fie înghițită de peire, ci trupul se desfacă în cele din care a fost alcătuit, iar sufletul se așeze în ceata dreptilor. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, să biruiască mila Ta cea nemăsurată și iubirea Ta de oameni cea neasemănată, de-au căzut robii Tăi aceștia eroi sub blestemul Tatălui Său sau al Maicii lor, sau sub blestemul lor să te-au mărât pe vreun preu și-o lua legătură nezlegată, de-au căzut în grea frisane de la arhiereu și de nepăsare sau din lenevie n-a dobândit iertarea, iartă-i pe aceștia prin noi păcătoși și nevrednici slujitorii Tăi. Dumnezeu să iubi. Trupurile lor le dezleagă în cele din care au fost alcătuite, iar sufletul rânduiește-le în corturile Sfinților. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, Cel care a dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli această putere, ca să dea iertare de păcate, zicând oricâte veți lega și veți dezlega, să fie legate și dezlegate și prin trâșii și nouă de suntem nevrednici, din iubire de oameni ne dat această putere, dezleagă prea adormiții robii Tăi ce vor fi pomenuți eroi neamului, Dumnezeu să ierte. De păcatul sufletești și trupești să fie iertați în veacul de acum și în cel ce va să fie. Pentru rugăciune prea curate și părea vecioare Maicii Tale și ale tuturor Sfințele Tău. Amin, că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, Hristoase Dumnezeul nostru. Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă Ție! Binecuvintează! Cel
ce a înviat din morți Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune prea frate, Maicii tale, ale Sfinților și întru totul odaților, apostolilor, cuvioșilor de Dumnezeu, purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar, cel înviat a patra zi din morți, sufletele adormiților, bătăi ostași români, mutați la noi în corpurile dreptului să așezi în Sfântul Avram, să odihnească cu drepții să numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Invităm autoritățile în jurul colivei. Vor fi două momente. Acum facem parastasul pentru eroii neamului și urmează sfințirea acestui monument și dezvelirea lui. Într-o fericită adormire veșnică odihnă, fă, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, eroi ai neamului nostru românesc și ai comunei acesteia și a întemeitorilor acestei comune și ne fă, lor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică, lor, pomenire. Și le fă, lor, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică, lor, pomenire. Pomenirea lor să fie din neam în neam și le fă, lor, Doamne, în veci, veșnică pomenire, pe sursa înviat din morți, cu moartea premoarte călăcând și celor din morminte viață dăruindu-ne. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne Dumnezeu nostru, cel ce cu puterea Ta l-ai stipion și ai întemeiat neamul omenesc și cu înțelepciunea Ta o cărmuiești popoarele, ridicând din lor bărbați înțelepți și pricepuți, care să le lumineze, să le conducă spre face voia Ta de binele lor. Auzi-ne pre noi, cei care ne-am adunat astăzi în jurul acestui monument, la împlinirea acestui an binecuvântat de 581 de ani de la întemeierea comunei acesteia, ce s-a ridicat de către locuitorii comunei acesteia, binecredincioși și robii Tăi, într-o pomenirea eroilor neamului nostru românesc și a eroilor comunii acesteia. Fii binecuvântați ai neamului nostru, rânduiți de Tine să fie conducători în zile bune și povățuitori în zile grele. Ne rugăm Ție, Doamne Dumnezeu nostru, scrie numele lor în cartea aleșilor Tăi, și precum de demult ai rânduit să se așeze semne de piatră spre aducerea aminte de faptele mari săvârșite de aleșii poporului Tău, în numele Tău așa și acum binevoiește a întări și a binecuvânta acest monument al eroilor spre veșnica pomenire a eroilor neamului nostru românesc și a faptelor lor vrednice de urmat. Iar poporului nostru ajută-i ca suportarea de grijă necontuit să propășească pe calea binelui, slăvindu-Te pe Tine, Dumnezeul părinților noștri. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne Dumnezeu nostru, caută cu milostivire spre rugăciunea noastră a smeriților și nevrednicilor slujitorilor Tăi. Și trimite harul preasfântului Tău Duh peste undelemnul acesta și îl sfințește pe el, ca să fie spre sfințirea monumentului acestuia ce s-a ridicat într-o slava și recunoștința eroilor comune acesteia și a neamului nostru românesc căzuți în primul, al doilea război și pentru toți eroii neamului nostru, ca să fie undelemnul acesta spre toți spre sfințirea monumentului acestuia, că s-a binecuvântat și a preaslăvit de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Invităm pe domnul primar, pe domnul ministru și doamna prefect să facem dezvelirea acestui monument. Se binecuvintează. Putem aplauda, s-a dezvelit monumentul din localitatea dumneavoastră. Se binecuvintează, se sfințește monumentul eroilor ridicat într-o slava eroilor comunei bârsănești care s-au jertfit pentru independența și întregirea și eliberarea țării noastre, România. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, amin. Amin. Și cu aceasta gheasmă sfințită. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra cerului potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pre poporul Tău. Este monumentul acesta prin ungerea cu acest undelemn sfințit. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și se sfințește monumentul acesta prin ungerea cu undelemn sfințit și prin stropirea cu apă sfințită. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pre poporul Tău. Pentru căciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Distinse autorități locale și centrale, distinse domnule primar, domnule general, ca fiu al satului, dați-mi voie ca în această zi, ca și reprezentant al Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului, având de fiecare dată bucuria de a fi împreună Biserica Luptătoare și Biserica Triumfătoare, iar din Biserica Triumfătoare făcând parte martirii neamului nostru românesc și eroii neamului. Ostași au fost, eroi sunt încă și vor fi. Recunoștința noastră a celor care credem în Hristos cel înviat este pentru noi motivul de a crede în libertatea neamului nostru ca oameni deplini ce slujim patria
și respectiv noi, biserica cu toții, credem că această împreună încemănare, care și astăzi nu întâmplător de ziua Sfinților Părinți și drepți Ioachim și Ana, care sunt ocrotitorii familiei, să ridicăm acest monument astăzi la o zi de la ctitorirea și întemeierea acestei comunități binecuvântate de Dumnezeu de acum 581 de ani, după cum am înțeles, ne rugăm la preamilostivul Dumnezeu ca eroii care au plecat din sânul familiilor lor, chemați de țara noastră și de biserică, să apere credința și hotarele acestei țări binecuvântate, grădina Maicii Domnului. Să plece pentru totdeauna în împărăția cerurilor, răpuși de suferință și de gloanțe. Recunoștința noastră la 100 de ani este binevenită aici, în locul acesta, și de aceea, cu permisiunea dumneavoastră și binecuvântarea înaltului nostru Ioachim, aflându-ne acest loc, dați-mi voie să oferim din partea Arhiepiscopiei noastre distinsului prima dată domnului general cu 4 stele, Jenica Apostol, din partea noastră, o diplomă și icoana Arhiepiscopiei noastre ca semn al prețuirii noastre pentru tot ceea ce s-a făcut și lucrăm împreună, mai ales anul acesta, întru cinstea eroilor neamului nostru românesc. Vă mulțumim, domnule general! Am oferit această icoană nu întâmplător, pentru că din anul 1408, cuvioasa Maica noastră Parascheva este ocrotitoare Arhiepiscopiei noastre. Și iată o comună care este la atât de veche cât și Arhiepiscopia. Vă dorim multă sănătate, servim patria și biserica. Tot din partea noastră, domnului secretar de stat, Gheorghe Popa, cu toată dragostea noastră. Distinsei doamnei deputat Teodora Șotcan, pe care aș vrea să o prezint nu numai ca un prieten al bisericii, ci pentru gestul impresionant pe care l-a făcut la Dofteana, acolo prin această asociație Educat, a dat un exemplu pentru noi toți de a găsi soluția pentru ca copiii noștri să nu fie analfabeți, să învețe în școlile pe care patria noastră le face. Vă mulțumim, doamnă deputat, vă felicităm ca om înțelept și harnic ce ne reprezentați. Vă mulțumim! Distinsei doamnei Maricica Luminița Coșa, și aș vrea să spun un cuvânt, nu știu cum mai are timp să se implice în atâtea activități. Vă mulțumim din suflet încă o dată pentru că ați participat aproape, eu zic, la toate evenimentele. Vă felicit din suflet că dați un exemplu tuturor celor care sunt în această binecuvântată zonă, să spunem, de foc, dar mai ales ați făcut ca după dumneavoastră să fie urmată această lucrare a dumneavoastră, în special de domnișoare și de femei. Vă felicit pentru acest lucru. Domnului Sorin Brașoveanu, președinte al Consiliului Județean, îi oferim prin domnul Marius Gabriel Gheorghiță, un prieten și un bun sfătuitor. Vă mulțumim! Domnului comandor dr. Valerică Vrăjescu, comandantul garnizoanei Bacău, prin reprezentant. Vă mulțumim mult! Mulțumim în mod special comenduirii garnizoanei Bacău, domnului profesor Vilică Munteanu, cu toate aprecierile, pentru că face parte din toate comisiile pe care le-am făcut pentru centenarul și urmează și anul viitor. Vă mulțumim, domnule profesor! Mulțumim! Domnului primar Gelu Botezatu, primarul Comunei Pârsănești, aveți emoții, domnule primar, urmează altele și mai grele. Aveți putere multă și felicitări!
Domnului, doamnei Rodica Cristea, directorul școlii gimnaziale, că am înțeles că vom sfinți și această școală și vrem cu ocazia aceasta să o felicităm. Că monumentul eroilor va aduce o lumânare din partea copiilor și o floare de recunoștință. Apoi, domnului maestru militar Sergiu Chirilă și nu în ultimul rând, domnului colonel Paul Valerian Timofte, cu toată dragostea noastră. Mulțumim, domnule colonel, din tot sufletul și tot respectul nostru. Nu avem cuvinte pentru tot ce ați făcut. Din partea noastră, a celor care suntem prezenți, în fața dumneavoastră și cu toată dragostea, permiteți-mi din partea înalt preasfințitului, preoților care sunt în această comună, părintelui Gheorghe Pânzaru, și vă rog ca să îi numai nominalizez, părintelui Gabriel Drug Grecu, parohia Bârsănești, părintelui Alexandru Pânzaru, părintelui Mihai Mitrea, părintelui Silviu Andrei, parohia Albele, vă felicităm, părinte Harnic, părintelui Petru Roncea, care a făcut și este prieten cu domnul general, părintelui Ioan Roncea, gardizoana Bacău, părintelui Protosinghel Teodor Ambăruș, mănăstirea nașterii Maicii Domnului. În mod special vreau să aducem o distinție domnului Ilie Mihai și părintelui Protosinghel Claudiu Constantin Panțiru, care avem atâtea activități împreună, și părintelui Genes. Mulțumim foarte mult! Recunoștință eroilor neamului nostru românesc. Vă mulțumim! Mulțumim foarte mult, părinte Protopop, și dumneavoastră, preacucernicilor părinți, pentru ceea ce ați săvârșit astăzi, dezvederea și sfințirea monumentului din această frumoasă localitate. Ne desfășurăm în continuare ceremonialul militar și urmează problema de alocuțiuni. Cum e și firesc, e normal și este cu bun simț, o să dăm cuvântul unului dintre fiii dumneavoastră, ai satului dumneavoastră, este vorba de domnul general cu patru stele, doctor Jenica Apostol, fiul al localității dumneavoastră, care fără niciun pic de laudă, să-i spunem așa, este unul dintre generalii armatei române care și-au săvârșit multe activități, în special după perioada din 1989, perioadă foarte grea, după cum știți, a reușit foarte mult pentru țara românească, nu întâmplător a urcat ierarhia generalilor și acum poartă pe epolet patru stele, echivalent cu general de armată, este un istoric desăvârșit, este doctor, domnia sa are 18 lucrări scoase, ultima este exact monografia localității dumneavoastră Bârsănești, apreciată în toată țara și nu numai, și este și inițiatorul alături de domnul primar la ridicarea acestui monument în fața dumneavoastră. Domnul general Jenica Apostol este cel care s-a întors de unde a plecat, de aici, din Bârsănești, aici locuiește cu dumneavoastră și ce poate fi mai omagial și poate fi cu bun simț și cu dragoste decât să vii acasă și culmea când facem 100 de ani de la Triunghiul Mărești-Mărășești-Oituz, să ridicăm aici, în comuna Bursănești, acest minun, să-l sfințim în această zi istorică pentru dumneavoastră. Așa că, stimate domnule general, vă rog frumos să luați cuvântul. Onorată asistență, stimați invitați, care ne onorați prin prezența dumneavoastră astăzi aici, sunt la rândul meu onorat și emoționat. Emoționat pentru ceea ce s-a spus despre mine. Nu știu dacă m-am gândit vreodată că se va spune așa ceva. Și emoționat mai ales pentru faptul că fac parte din această generație care se situează la capătul unui arc impresionant, arc istoric peste timp, care se întinde pe durata a 100 de ani și creează o tulburătoare punte afectivă între eroii noștri români și cei localnici,
de la 1916-1917 și noi, generația care iată, astăzi le cinstim memoria și îi pomenim. Nu mi-am pregătit înainte un discurs pentru că eram sigur că l-aș modifica. Pentru că atmosfera de aici n-aveam cum să o intuiesc înainte de a participa la eveniment. De aceea voi exprima exact ceea ce gândesc acum și înainte de a fi invitat la cuvânt, mă gândeam ce le-am răspunde noi acestor eroi care sunt înscriși aici, dacă ne-ar întreba de acolo de sus, de unde ne privesc, ce s-a întâmplat cu țara după ce ei au făcut sacrificiul suprem. Și cred că am putea să le spunem că dacă ei au luptat și și-au dat viața pentru întregirea țării, acest deziderat s-a realizat. Și România a devenit România normală în granițele ei naturale firești. Aici am o mică contradicție și nu pot să o evit, pentru că vedem pe mijloace de informare în masă vorbindu-se de România mare. Nu sunt decât niște argumente pentru alții care nu ne au la suflet. Este România normală în granițele ei naturale firești. Și am putea să le spunem că s-a înfăptuit prin revenirea Basarabiei la patria mamă în 27 martie 1918, prin revenirea Bucovinei la țara din care a făcut parte, după ce fusese răpită la 1774 de Imperiul Austro-Ungar, prin revenirea, așa cum spuneam, la 28 noiembrie 1918, prin hotărârea celor 1226 de delegați transilvăneni la Alba Iulia, și aici am spus prin această hotărâre, dar unirea Transilvaniei, și o spunem deschis, nu trebuie să o ocolim, s-a definitivat prin jertfa ostașului român, care a trebuit să ajungă până la Budapesta pentru îndepărtarea pericolului sovietelor lui Belacun. În continuare, am avut, și am putea să le spunem înaintașilor, două decenii de acalmie, să zicem așa, relativă, după care din nou au început rapturile teritoriale asupra României, prin ultimatumul din 28 iunie 1940 ni s-a răpit Basarabia și partea de nord a Bucovinei, iar prin dictatul de la Viena ni s-a răpit Ardealul de nord. Au fost nevoit poporul român să participe din nou la o conflagrație mondială pentru a-și recupera teritoriile și frații care erau prigoniți de către alte stăpâniri. Și mărturie sunt cei aproape 200 de eroi pe care o să-i vedeți și din al doilea război mondial. În acest fel, deci, s-a împlinit parțial în ultima parte, în cea de-a doua parte, visul înaintașilor noștri. Dar aș putea să le spunem că iată, suntem tot aici, împotriva tuturor acestor vitregii care s-au abătut asupra noastră, avem aceeași limbă pe care ne-au lăsat-o, avem aceeași credință strămoșească și cutez a spune că în piepturile noastre arde încă flacăra vie a unui autentic patriotism. Despre monument vreau să spun doar puține lucruri. Am simțit nevoia să avem un asemenea edificiu pentru că cei pe care îi vedem înscriși aici au osemintele lăsate prin alte locuri pe unde i-a purtat războiul. De la Dalnic, de la Odessa, din Stepa Calmucă și până la Oarba de Mureș, la Carei, la Satu Mare și în Ceoslovacia. Cine merge la Svolen va vedea în cimitirul de acolo 11.000 de cruci ale românilor care au murit numai pe teritoriul Ceoslovaciei. Deci, iată ce ne-a condus la acest monument. Dacă ceilalți care au murit, cetățenii care au murit aici pe aceste meleaguri, au avut o cruce la căpătâi și au avut unde să meargă urmașii să-i plângă și să-i cinstească, pe ei n-am știut unde să mergem să-i găsim. Osemintele lor zac, cine știe prin ce mlaștini și prin ce meleaguri stâncoase, prin Caucaz și prin alte părți. De aceea am ținut să avem acest monument, să fie aproape de o instituție de învățământ, ca atunci când facem educația patriotică a tinerei generații, să avem și instrumentele necesare. Vreau să mai spun că
împreună, eu și împreună cu doi profesori de istorie și rog pe domnul Adrian, dacă este să aducă aici cartea, ne-am gândit ca pentru generațiile viitoare să lăsăm și noi ceva, să lăsăm o mărturie și am întocmit o carte a Comunei Bârsănești cu conținut monografic pentru generațiile care vor veni, pentru ca ele să știe că noi avem rădăcinile adânc înfipte, milenar înfipte în aceste plaiuri. Și nu suntem cu nimic mai prejos față de alte localități din jurul nostru sau de pe teritoriul României. Vreau să mai spun, ca să nu mă lungesc, să profit de timpul dumneavoastră, că m-a obsedat personal ideea că nu găseam în comuna noastră niște personalități care au intrat în panteonul neamului românesc și care să-și fi legat destinul de destinul acestei comunități. Și așa cum îi spuneam înainte domnului ministru Geo Popa, care ne onorează cu prezența și chiar sunt bucuros ca prieten al domniei sale, că este prezent astăzi aici, avem multe personalități. Am trecut în carte, vă spun numai fugitiv. Aici, pe aceste plaiuri, a locuit și a avut teren vestitul capitan Arcadie Șeptilici, viteazul de la războiul de independență. Mai încolo, puțin unde e localul școlii și se vede o clădire mai veche, a locuit familia Krupenski, mari dregători în divanurile Moldovei. Acolo a existat conacul, acolo a existat o biserică și, dacă vreți, au avut aducțiune de apă acum 150 și 200 de ani prin conducte ceramice pe care noi le-am identificat și le-am pus în această carte. Aici, în comună, a locuit doctorul Aristide Razu, mare politician care în câteva rânduri a îndeplinit funcția de primar al comunei urbane Târgu Ocna. Aici a locuit fiul său, generalul Aristide Razu, eroul din trecătoarea Rucăr Bran și de la Mărășești. Aici a locuit, împreună cu soțul ei, nepoata lui Nicolae Bălcescu, Zoe Mandrea, iar Nicolae Mandrea, soțul ei, a fost un mare magistrat, profesor universitar la Iași și președinte al Curții de Casație și Justiție. Tot aici, la Brătești, a locuit Gheorghe Sion, unul dintre cei mai mari donatori din istoria românilor. Am scris multe date despre el aici. Și a murit la Brătești. Cine vrea să-i pună o floare, o găsește la Târgu Ocna, la mănăstirea Măgura, la schitul Măgura, chiar la intrare acolo, unde este împreună cu fiul său. Dacă vreți să știți, școala din Brătești, el a înființat-o pentru prima dată. Și mai sunt și alte asemenea personalități cu care ne mândrim. Eu nu vreau să vorbesc mai mult decât doar aici, simbolic, să-i asigurăm pe eroii noștri că și noi, la rândul nostru, dacă va fi nevoie, ne vom face datoria până la sacrificiul suprem, astfel încât România să fie mereu prezentă pe verticala timpului și a dăinuirii. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc! Vă mulțumim foarte mult, domnule general, pentru aceste frumoase cuvinte și cred că ați lezit în sufletul tuturor locuitorilor câteva amintiri foarte frumoase din această superbă localitate care a putut depăși mult 500 de ani de existență. Vă rog să-mi permiți acum să invit la microfon, în ordinea pe care am să o anunț eu acum, să transmit mesaje din partea tuturor celor care au dorit astăzi să fie prezenți aici la dumneavoastră și o să invit pe vicepreședintele Consiliului Județean Bacău, pe domnul Marius Gheorghiță, să transmită mesajul Consiliului Județean Bacău în această zi unică, cum spun eu, minunată, istorică și extraordinar de frumoasă. Domnule vicepreședinte, aveți cuvântul. Bună ziua, vă mulțumesc mult, doamna prefect Coșa Luminița, domnule secretar de stat Geo Popa, doamna deputat, preacucernici părinți, domnilor primari, iubiți militari, onorată asistență. Înainte de toate vreau să vă transmit salutul domnului președinte Brașoveanu, care este de fiecare dată aproape de comuna Bârsănești, chiar dacă astăzi fizic nu poate fi prezent, sufletește de fiecare dată este prezent în mijlocul dumneavoastră. Să spuneți generațiilor viitoare că noi ne-am făcut datoria. Iată că astăzi și noi ne-am făcut datoria.
ne-am făcut datoria de cetățeni liberi României, al unui stat liber, și ne-am făcut și datoria creștinească prin rugăciunile Sfinților Părinți. Avem obligația de a ne cinsti eroii. Zilele trecute stăteam de vorbă cu un prieten bun care îmi spunea: Marius, te gândești că nu există un metru pătrat de teren să nu fie imbibat? Schimbă bateria. Să fie imbibat de sângele eroilor? Și m-a pus pe gânduri acest lucru, gândindu-mă câți oameni s-au jertfit pentru ca noi astăzi să ne putem exprima liberi, să putem vorbi și să putem circula în Uniunea Europeană fără să fim întrebați de unde venim și unde ne îndreptăm. În momentul în care am candidat la primăria Părgărești, primul gând a fost să readuc în valoare fiecare monument istoric și fiecare cruce memorială. Am reușit acest lucru în cei 8 ani, iar când colegii mei m-au propus la Consiliul Județean, am zis că este momentul să susțin și să conving primarii să găsească resursa financiară pentru ca în județul Bacău să nu existe niciun monument, nici o cruce memorială dedicată eroilor noștri fără a o pune în valoare. Și asta că astăzi la Bărsănești, domnul primar, vă felicit, ați găsit resursa financiară pentru a face un monument nou. La îndemnul domnului general, ați pus în valoare ceea ce suntem obligați să facem fiecare dintre noi. Vă felicit, domnule primar, și v-aș propune, dacă este un monument nou dedicat eroilor, 40 de zile să încercăm să menținem o lumină aprinsă. Eu vă promit că voi trece pe aici și voi încerca să întrețin această lumină 40 de zile dedicată eroilor noștri. Avem obligația să ne cinstim eroi, dar eroi avem și în zilele noastre. Eroi care se jertfesc pentru patrie în teatrele de operare din lume pentru menținerea păcii. Și am să vă rog să nu-i uitați nici pe ei în gândurile și rugăciunile dumneavoastră. Vă mulțumesc de invitație și vă doresc zile frumoase, senine, cu sănătate, ca să ne cinstim eroii așa cum se cuvine. Vă mulțumesc! Mulțumim! Tehnica. Mulțumim foarte mult, domnule vicepreședinte! Și acum vă rog să-mi permiteți să mă alătur și eu părintelui Protopop Bârgăoanu, care spunea atât de frumos și atât de cald că uite o doamnă care a fost aleasă prefectul județului nostru Bacău, când doamna un an în urmă nici nu gândea că o să ajungă pe această înaltă funcție pe care am felicitat-o, să fie alături de noi în acest an minunat, 100 de ani de la Triunghiul de Foc Mărăș-Mărășești-Oituz, aici, la toate activitățile pe care le-am desfășurat. Doamnă prefect, vă rog frumos, veniți la microfon și transmiteți mesajul guvernul ăsta, istui preiectului dumneavoastră. Vă rog frumos, m-am emoționat. Da. Bună ziua, bun găsit tuturor! Vă mulțumesc că mi-ați oferit ocazia de a fi astăzi în mijlocul dumneavoastră. Într-adevăr, domnule Paul Valerian Timofte, este un moment emoționant pentru noi toți. Dar întâi doresc să transmit salutul instituției prefectului către toți comandanții de arme ai Ministerului Afacerilor și Internelor. Vă mulțumesc că sunteți astăzi alături aici. Doresc să salut garnizoana Bacău, preacucernici părinți, doamnă deputat, domnule ministru, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean și, nu în ultimul rând, domnilor primari. Trăim cu toții un moment emoționant, suntem de felicitat. Mă uitam la acest monument dezvelit astăzi de noi aici. Lucru cel mai de preț pentru dumneavoastră, cetățenii ai Comunei Bârsănești, este că aveți numele inscripționat pe acest monument. Așa cum pomenea și domnul general, poate osemintele lor nu sunt aici, dar avem cu toții datoria creștinească în primul rând și apoi de suflet să-i cinstim și să-i pomenim în rugăciunile noastre. Eroii sunt ai noștri, ai tuturor. Suntem cu toții astăzi aici, trăim într-o țară liberă, datorită lor și familiile lor,
care s-au jertfit pentru noi. Dumnezeu să ierte. Mulțumim foarte mult, doamnă prefect. Vă rog să-mi permiteți acum să invit la microfon din partea Parlamentului României pe doamna Teodora Șotcan să transmită mesajul Parlamentului Român aici, la Bârțănești. Doamna Șotcan, poftiți la microfon. Bună ziua! Mulțumesc din suflet domnului primar, domnului viceprimar pentru invitație. Le mulțumesc și felicit pentru inițiativă. Astăzi am să transmit mesajul meu către dumneavoastră, preacucernici părinți, stimați invitați, dragi locuitori ai comunei Bârsănești. Cred cu tărie că noi cu toții suntem ceea ce suntem, în primul rând datorită jertfei eroilor și mai puțin prin noi înșine. Suntem astăzi cu toții aici pentru că avem datoria să cunoaștem, să prețuim și să învățăm lecția jertfei în războaiele pe care fiecare dintre noi le purtăm cu noi înșine, cu lumea în care trăim și din fericire pot spune că în toate aceste războaie, în aceste lupte, nu se pierd vieți omenești. Deși miza acestor războaie este foarte mare, pentru că în ele, în lumea în care noi trăim astăzi, sunt atacate valori creștine, valori morale și, din păcate, pentru noi românii, uneori și identitatea națională. Suntem datori să ducem aceste lupte, suntem datori să le câștigăm pentru a da sens sacrificiului eroilor și pentru a face din moartea lor izvor veșnic de viață. O astfel de luptă a câștigat-o primarul comunei Bârsănești, alături de viceprimarul comunei Bârsănești. Și am să vă povestesc despre ce este vorba. Într-una din întâlnirile mele cu dumnealor, mi-au adus ca de fiecare dată în discuție multe din problemele cu care dumneavoastră, ca locuitori ai comunei Bârsănești, vă confruntați. La unele, dumnealor au găsit soluții, împreună cu mine, cu ceilalți factori decidenți, la altele urmează să căutăm de acum încolo soluții. În schimb, în timpul unei astfel de întâlniri, dumnealor mi-au adus în atenție faptul că, din păcate, în comuna dumneavoastră, începutul de an școlar poate fi pentru unii dintre copiii comunei Bârsănești, poate reprezenta un impediment financiar. Și atunci am găsit o soluție împreună cu dumnealor. Am apelat la prietenii mei din Asociația Educat, pe care îi invit astăzi acum aici alături de mine, tineri care sunt dispuși să pună la dispoziție timp, entuziasm și pricepere pentru a schimba atitudinile noastre ale tuturor vis-a-vis de problemele cu care cu toții ne confruntăm. Și astăzi, la Bârsănești, vom avea primii trei prieteni ai Asociației Educat, pentru care împreună reușim să facem începutul de an școlar un pic mai ușor. Domnule primar, vă felicit pentru tot ceea ce faceți alături de echipa noastră în comuna Bârsănești. Vă felicit pe dumneavoastră, pe toți. Doamne ajută să ne revedem cu bine la următoarele activități. Vă mulțumim foarte mult, doamna Teodora. Așteptăm al treilea prieten. A, la mă, să ne vedem acum, are și pălăriuță. Și costum național. Și costum național. Bravo. Succes mult. Succes. Să-i felicităm. Vă mulțumim foarte mult. Și vă rugăm acum să-mi permiteți, stimați locuitori și invitați ai acestei minunate activități, să invit pe domnul secretar de stat, ministru secretar de stat, un mare om de cultură pe care l-a dat județul Bacău, un om deosebit care știe ce înseamnă acest sentiment patriotic, știe ce înseamnă cultura națională, dragul nostru prieten Geo Popa, vă rog, poftiți la microfon. Preacucernici părinți, doamnelor și domnilor, onorată adunare, m-am întrebat de multe ori cum ar trebui să ne situăm noi în fața eroilor neamului. Cred că cel mai simplu și firesc gest ar fi acela să îngenunchem și să sărutăm pământul acesta stropit de sângele celor care au construit țara
și ne-au dat-o nouă spre a o duce spre viitorime. Cred că gestul firesc ar fi acesta al îngenuncherii și al sărutului pur și simplu, sincer și firesc a pământului acestuia, acolo unde zac eroii noștri. M-am gândit apoi cum am mai putea noi să ne situăm în fața eroilor, acelor care și-au dat viața pentru ca noi astăzi să putem vorbi aici liberi, să ne putem întâlni, să spunem lumii cine suntem. Cred că acesta se poate face prin credință tare, prin credință întărită în sufletele fiecăruia dintre noi și a tuturor la oaltă. Mai cred că trebuie să o facem cu o sârdie, să punem umăr lângă umăr voința noastră firească pentru construcția în continuare a frumuseții acestei țări, mai frumoasă decât oricare altă țară pe acest pământ. Trebuie să știm că prin o sârdie dinpreună noi toți vom putea duce mai departe gândul acela extraordinar pe care fiecare dintre cei care au luptat și s-au jertfit pe aceste meleaguri și în alte părți au simțit atunci că o fac pentru țară, pentru țara lor dragă. Cum am mai putea noi să ne situăm în fața eroilor noștri? Am putea să o facem simplu și firesc, cu multă, foarte multă iubire. Cuvântul acesta care ne-a ieșit din dicționar trebuie să-l reașezăm în sufletele și în inimile noastre. Trebuie să ne spunem în fiecare dimineață cât de mult ne iubim. Pentru că numai așa vom ști să facem podul acela atât de necesar între cei care s-au jertfit, noi și cei care vin după noi. Cu cântecele noastre, cu portul nostru, cu iubirea noastră întreagă pentru tot ceea ce înseamnă această Românie, asupra căreia priviri se adună din timpuri și mai de curând. Nu trebuie să dăm replici la replici. Noi trebuie să fim. Noi trebuie să fim aici pentru că suntem aici de veacuri. Nu trebuie să dăm replici la replici. Noi trebuie să credem cu tărie că suntem ceea ce suntem și ceva mai mult. Noi trebuie să știm dinpreună, fiecare și cu toți la un loc, că oricând țara o va cere, vom fi la cerința ei acolo unde este nevoie de noi. Sunt convins, dragii mei, că aducându-ne aminte mereu și deschizând această ladă de zestre a memoriei, a memoriei noastre, a istoriei noastre, lăsând-o deschisă și adăugând în ea tot ce este de adăugat din partea noastră, vom duce această țară spre dimensiunea de lumină spre care au năzuit cei dinaintea noastră. Fiți mândri de voi! Iubiți-vă, dragii mei prieteni, dragii mei români, iubiți-vă pentru că altfel se răcește universul. Multă iubire din partea noastră înseamnă dinpreună, împreună, pentru țara numită România. Așa să fie! Vă mulțumim, domnule secretar de stat, frumoase înălțătoare cuvinte. Înainte de a începe ceremonialul militar de depunere de jerbe și conoare de flori, am să rog pe domnul primar al localității noastre să nu uitați acest eveniment și să mâneze câteva diplome. Domnule primar, vă rog. Din partea primăriei și a Consiliului Local avem și noi de mânat o serie de diplome, cum ar fi, se conferă doamnei prefect Maricica Lumința Coșa cu prilejul dezvelirii și sfințirii Monumentului Eroilor din Bârsănești pentru generoasa contribuție la sfințirea memoriei eroilor neamului românesc. Domnului vicepreședinte Gheorghiță Marius Gabriel.
doamnei deputat Teodora Șotcan. Domnului Popa Gheorghe. Geo. Domnul Geo Popa, da? Da, da. Domnului general Apostol Jenică Vasile. Părintelui protopop Bârgăoanu Ioan. Domnului colonel Stan Gheorghe. Adaug eu tot fiul al localității de aici de noastră. Mulțumim. Domnului Vilică Munteanu. Domnului comandor Virgil Timofte. Iftode. Iftode. Și domnului, domnului comandor Valerică Vrăjescu, comandantul garnizoanei. Doamnei directoare Cristia Rodica. Doamnei foste profesoare Pușcașul Georgeta. Este, este. Doamne învățătoare Hanganu Niculina. Doamne fost învățătoare Mihailă Ileana. Domnul Mihailă. Doamne Ursache Maricica. Domnului Apostol Mitică, domnului Apostol Mitică. Cel mai cel secretar de primărie. Doamnei fost primar Andreea Maria. Domnului fost primar Mihailă Ștefan. Doamnei Oancea Paulina, fost primar. Racu, nu-mi. Domnului fost primar Racu Ioan. Doamna Cristea, veniți vă. Domnului fost primar Iftime Florentin. Domnului primar a preotesei Gabriel, care este din comuna Vârsănești. Domnului primar Ienea Ciprian. Domnului Nelu Butucaru. Mulțumim. Da, mulțumim, domnule primar. Domnul primar a vrut să vă aduc aminte de această zi. Da? Mai avem timp până acolo, da? Îmi încurcați programul, dar nu contează. Nu se poate. Da. Urmează, cum v-am spus, ceremonialul de depuneri de gerbe și coroane de flori la monumentul eroilor astăzi dezvelit și sfințit în fața dumneavoastră. Am să rug banda să și garda onorul și pe imnul eroilor vom depune coroane de flori în ordinea pe care am să o anunț eu. Coroană de flori din partea Parlamentului.
Parlamentului României. Flori din partea Unității Administrative Teritoriale, adică vorba de Primăria Bârsănești. Domnul primar, consilierii. Prefectului Bacău. Din partea Arhiepiscopiei Romanului și Bacău. Veterani zboi din județul Bacău și din localitatea Bârsănești. Moșu Pârcu Moise, veteran de război, priviți-l, depune astăzi aici coroană de flori în amintirea camarazilor lui care nu mai sunt în viață și au trupurile și oasele pe alte teritorii. Vă rog să-l aplaudați pe Moșu. Flori din partea Asociației Cadrelor Militare în rezervă și în retragere, ce poartă numele generalului Nicolae Șova, un alt patriot martir născut pe meleagurile Băcăoane de la Poduri. Poftiți!
și vom depune și ultima coroană de flori din partea Asociației Naționale Cultul Eroilor, Regina Maria și Asociația Națională Cultul Eroilor din Bacău. Asta, ceremonialul de depunere de coroane de flori s-a încheiat. Înainte de a da onoarea gărzii militare, care va da onorul către acest frumos și superb monument al eroilor, așa cum a promis domnul vicepreședinte al Consiliului Județean, să aprindă flacăra. Poftiți, domnule vice! A promis că timp de 40 de zile va trece pe aici și va saluta eroii din comuna Bârsănești. Să-i aplaudăm! Încheiem acest ceremonial militar-religios cu defilarea gărzii de onoare. Garda de onoare va trece în revistă monumentul, ne va da onorul. Vă rog frumos invitații să se așeze în fața monumentului. Comandul gărzii, aveți comanda. Gardă, treci! Gardă la dreapta! Pentru colonare, înainte, marș!
Cu aceasta, ceremonialul militar religios s-a încheiat. Vă rog să-mi permiteți ca în numele primarului localității dumneavoastră să vă mulțumim că ați fost aici alături de noi în acest, repet, a cincea sau a șasea oară, eveniment unic din viața localității dumneavoastră și nu uitați niciodată că neamul devine etern numai prin cultul eroilor. Aveți sarcina să îngrijiți acest monument, să-l conservați și de ori de câte ori veți trece pe aici, nu uitați, aprindeți o lumânare, faceți o rugăciune, le vărsați dacă puteți o lacrimă în amintirea acelor care și-au dat viața de aici, de lucrarea noastră pentru neam și țară. Vă mulțumim că ați fost alături de noi, Dumnezeu să binecuvânteze localitatea Vârsănești.